Vă salut, fraților, și bine ați venit aici la un nou video pe canalul meu. Astăzi vom face unboxing la cea mai șmecheră cameră posibilă pe care am achiziționat-o. Este vorba despre GoPro 12 Black. Este o cameră senzațională, abia aștept să o deschid, să vedem ce și cum. N-am deschis-o, o să o desfac aici cu voi, să ne bucurăm împreună. Haideți să vedem și să trecem la treabă. O scurtă introducere până fixez camera să vedeți mai bine. Dacă v-a plăcut tot ceea ce am făcut până acum sau dacă vă place în continuare, nu uitați să vă abonați la canalul meu, să dați un like sau să loviți clopoțelul pentru a vă ține la curent cu fiecare videoclip pe care îl postez. Hai să trecem la treabă. Bun, am revenit, am fixat camera, hai să trecem la treabă, hai să o desfacem. Și bunul, aici am prins-o la o super reducere. Nu este reclamă plătită sau ceva, am achiziționat-o pentru mine și haideți să trecem la treabă. Este ceva senzațional, abia aștept să o desfac. Bam! Hai, mamă, nici nu știți cât de mult aștept această cameră. Bam! Nu mai este nici înăuntru. Cum ar fi să nu fie nimic? Ce spuneți? Arată bine, nu? Bă, de unde se desface asta, frate? Zang, și-o plecat. Avem aici ceva de instrucțiuni, nebunii. Putem să scanăm acest QR cod pentru a descărca aplicația. O găsim și pe Google Play și pe Apple Store. Asta ne dă detalii aici. La fel, încă dacă vreți mai multe informații și acces complet, să vă abonați la GoPro, mai multe informații pe site-ul lor, nelimitate, aveți mai multe beneficii și reduceri la 50% la accesorii. Asta spune, este foarte interesant. Aici avem un manual de utilizare, după cum vedeți. Ne spune cum să deschidem carcasa, cum să băgăm bateria, cum să o încărcăm, la fel cum să pornim, aici cum să o atașăm pe cameră și aceste stickere minunate. Încă n-am ajuns la cameră. Bun, aici la fel tipsuri și nebunii. Aici manualul de utilizare. Zang. Ia vedem, avem română. Trebuie să fie. În fine, una pilsă de alta. Mamă, uitați-o aici. Japonia, direct. Ăsta sigur este pentru a încărca. Deci nu știu ce e asta. Asta e bateria, fraților. Bă, sunteți nebuni la capul ăla, ce baterie micuță. Doamne, deci din videoclipuri eu mă așteptam să fie mai mare. Uite-le ce micuți, frate. O să o pun aici deoparte. Asta este sigur suportul care vine prins de desubt. Dau deoparte aici. La fel, uite așa, vine prins cu șurubul ăsta, ce am mai văzut așa. Iar deasupra la fel are un din asta pentru accesorii. Eu n-am optat pentru accesorii. Bun, și minunata camera, uitați-o aici așa pe fetița noastră, Zang Zang. Dau asta deoparte. Bă, ești nebun. Destul de grea, frate. Zang. Trebuie să umblu cu... Bă, deci față de 8, 9, 10, am mai văzut la... Deci asta e diferită total, fraților. Uitați-o leacă. Mamă. Deci astea ce ziceam. Ca să fii prins aici. Înțelegeți? Zang. Veniți. Prindeți asta cu șurubul. Să prindem după aia. Sunteți gata? Eu nu.
Hai. Ba. Știți când dați folia jos, am făcut unboxing pe canalul meu la iPhone 12 mini, cu ăsta și filmez, și dați folia jos, sunetul ăla pe acolo. Am iPhone 12 mini și mi-au achiziționat 12 GoPro să asociez. Ba, hai. Ca lumea. Aici îmi place foarte mult ecranul ăsta, vă puteți vedea din față atunci când vă filmați. Și lentila. Japonia direct. Tațoleac. Lentila sigur se poate da jos din câte știu. Bun. Deschidem. Stai că mă cam bate. Trebuie să deschidem de aici. Ești nebun? Hai să ne uităm alea aici pe manualul de instrucțiuni. Zice că trebuie să-l dăm în jos. Da, am dat în jos. O ieșit. Mi se pare interesant asta când îl dai așa într-o parte și ieși, zici că l-ai rupt. Zang. Deci e super interesant. Vedem dacă are baterie. Știi ce nu-mi place mie, de exemplu, la ăștia? Nu-mi place, de exemplu, că atunci când am băgat bateria, vedem dacă are baterie sau znică. Aici se încarcă, băgați asta și încărcați. N-are card, frate, aici în Irlanda nu vine cu card de asta micro SD de asta. Am comandat unul, aveți grijă și dacă nu vine cu carduri. Bine, eu am luat-o direct din magazin, că am prins-o la reducere. Dar dacă nu vine cu card, micro SD de ăla, să aveți grijă să luați un card care este recomandat pentru GoPro, pentru viteză. Foarte, foarte important. Bun, am pus bateria. Foarte important, dacă nu știți, la început să urmați instrucțiunile. Bun, vedem dacă are baterie. Ținem apăsat, nu? Am văzut ceva cu roșu acolo, nu știu dacă are. Zang, și-a plecat, uitați-o-leac. Haide, fraților, care le de baterie. Bun, și aici ne întreabă, gen engleză, ia vedem. N-avem română, frate. N-avem nici spaniol, italian, german, dăm pe engleză. Nu, înapoi, frate. Am dat francez. Bun. După aia vă întreabă dacă sunteți de acord cu termenii și condițiile despre legat de GoPro. Dacă sunteți de acord cu termenii și condiții. Aici după aia vă întreabă dacă să activați camera pentru a folosi vocea atunci când vorbiți. Aici după aia vă întreabă că vocea voastră să fie selectată pentru engleză. Dar dacă aveți opțiunea de română, nu aveți. Și dăm engleză. Acum următorul pas zice că nu este card introdus. Bateria este la 20% din viață. Bun. Ok. Bun. Bă, mi se pare atât de tare. E fain.
Momentan nu pot să mai continui mai departe pentru că nu am cardul. Nu am cardul microSD. Bun. Cam asta aici, în partea aceasta, nu este, să știți, să nu desfaceți, nu este un capac, este, nici am mai văzut-o pe internet, este microfonul și nu este un spațiu unde să introduci accesorii. Pentru accesorii trebuie să vă luați accesorii media sau nu știu cum se numește, ceva de genul, și apoi puteți să utilizați lejer. Bun, o să închid în momentul de față. Uitați cum se vede. Este destul de grea, să știți. Chiar îmi place. Este super interesantă. Vă dați seama, waterproof. Bun. Cam asta este. Dacă vreți o să vă arăt cum să puneți și asta. În principiu, acesta este pentru a fixa. De exemplu, dacă vreți să filmați, se atașează frumos. Uitați. Măcar cu atâta se vine. Dacă vreți lentile din astea speciale pentru... Este lentila aceea care se vede mult mai bine, mult mai... Bun. Aceasta este camera. Bombă, frați. Lăsați în comentarii ce părere aveți. Dacă ați avut contact cu astfel de cameră, mi se pare senzațional ce au putut ei să facă într-o mărime atât de mică, pătrățoasă. Îmi place foarte mult că e pătrățoasă, neagră și calitativă. Bun. Lăsați în comentarii părerea voastră. Acesta a fost video și ne vedem în curând cu noi videoclipuri făcute cu această minunată cameră. Ne vedem curând. Stați aproape. Până data viitoare.